Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit, eu sunt Meme și ca de obicei vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi voi parcurge o citire generală, colectivă, care ne va dezvălui energia momentului prezent. Luați de aici doar mesajele cu care rezonați, poate chiar și un cuvânt vă servește drept inspirație. Folosiți-vă de asemenea discernământul în legătură cu cele auzite. Să vedem așadar, sper că sunteți toți bine. Luna august a fost extraordinar de agitată din punct de vedere astrologic. Septembrie va fi un pic mai liniștită, însă având în vedere că a retrogradat deja Jupiter, sunt tare curioasă să vedem cum se vor dezvălui înaintea ochilor noștri evenimentele. De câteva zile energia este destul de agitată, pot să vă confirm acest lucru. Dacă vă simțiți obosiți, amețiți, nu are treabă cu ce citim noi pe internet. Sunt pur și simplu pulsații în câmpul electromagnetic, de aici și vânturile, de aici și toate evenimentele naturale, scăderea de temperatură și toate cele. Să vedem. Relații, planul material, planul emoțional. Pentru voi, în acest moment, când vizualizați clipul, timpul este dinamic și relativ, un concept abstract, dar care nu face parte din creația originală. Ce aveți voi pe suflet astăzi? Ia să vedem. Transformare. Vreți să schimbați o situație sau pur și simplu lucrurile se desfășoară în fața voastră sau în viața voastră, astfel încât voi să schimbați ceva. Fie la modul în care gândiți, fie la modul în care acționați, fie în legătură cu abordarea unei situații sau a unei persoane. Adevărul. Adevărul vă eliberează aici. Căutați un adevăr sau poate v-ați confruntat cu niște situații unde nu aveați o soluție, indiferent că vorbim despre relații sau despre rutina voastră, viața de zi cu zi. Căutați o finalitate, o concluzie, un adevăr, o informație care, da, poate veni la voi cu o mai mare ușurință ca de obicei. Adevărul în legătură cu ce anume? Ia să vedem ce mesaj ne mai poate apărea aici. Cu o energie masculină, care poate fi copilul, nepotul, un prieten, soțul, soția, partenerul, partenera și așa mai departe. În legătură cu o acțiune, fiind energie masculină pe care vreți să o faceți. Vreți să întreprindeți ceva, vreți să faceți ceva și aveți nevoie de claritate. Sau aveți nevoie de mai multe informații. Și familia, casa familiei, 21, controlul, magicianul, sau vreți să știți dacă cineva reușește. Cineva din jurul vostru, da, poate fi oricine, o energie masculină, nu neapărat, poate fi și o doamnă foarte hotărâtă așa, dacă are curaj să spună adevărul sau să găsească adevărul, să transforme o situație, să pledeze pentru o cauză, toate aceste lucruri pot fi aici. Avem semnul Vărsătorului, energia libertății, a viitorului, a planului de viitor pe care poate îl aveți în minte, idealurilor înalte, a moștenirii, adică tot ceea ce faceți voi astăzi să rămână cumva în urma voastră, fie ca lege, fie ca moștenire lăsată descendenților voștri, fie la locul de muncă să creați o procedură. Toate acestea pot fi aici. Ceva legat de copii. Mai simt aici pentru viitorul lor,
Poate sunt instituții mari publice, să știți, deși Capricornul guvernează instituțiile, Vărsătorul guvernează și mai mult de atât. Spre exemplu, dacă Capricornul guvernează banca, Vărsătorul guvernează sistemul bancar. Deci ceva legat de un sistem, este o înșiruire de acțiune aici, nu doar una, de evenimente care se transformă, poate au legătură cu familia voastră, poate nu. Putem vorbi aici despre o relocare, putem vorbi aici despre planuri de viitor apărute, despre lucruri pe care le-ați descoperit și acum, în funcție de acestea, puteți să luați niște decizii importante în viața voastră. Afirmații pentru acceptare. Zarurile sunt deja în mișcare, o acțiune se va întâmpla aici, va avea loc. Tocmai de aceea a apărut cartea Transformarea, pentru că aceasta este cumva afiliată casei 8 din astrologie a morții și a renașterii și are legătură cu pasărea Phoenix. Ceva trebuie să se distrugă în forma actuală pentru a renaște într-o formă mai înaltă. Și aici este vorba despre înțelepciunea voastră de a vă uita la experiența din trecut și de a privi dincolo de aceasta printr-o formă mai înaltă, mai înțeleaptă. Vărsătorul are legătură cu astrologia, poate vă da astrologia răspunsurile, sau poate este momentul să faceți o pace așa internă cu cineva. Vărsătorul este și arhetipul care nu judecă la vibrația lui înaltă, care acceptă orice și care înțelege conceptul amplu al lucrurilor, interconectarea dintre noi la nivel vibrațional și atunci vi se spune acceptă o situație pentru ca aceasta să dispară cumva sau să înțelegi că nu mai poți face nimic în trecut, dar că prin acest moment prezent poți lua o hotărâre care să îți schimbe viitorul. La nivel de relații avem 3 de monede, asul de spade, soarele și 4 de cupe. Exact cum spune și această carte mare, adevărul să accepti o situație. Aici cineva se simte lăsat pe din afară. Va fura cineva cupa iubirii și acum pentru unii dintre voi puteți schimba ceva, dar printr-o acceptare, printr-o iertare unii dintre voi, pentru că altfel nu se va putea. Vărsătorul, după cum spuneam, acceptă niște situații nonconformiste, are așa o abilitate de a trece dincolo de normalul tradițional, îl dărâm, îl sparge și spune ok, bine, înainte așa a fost situația, trecem peste și vedem de acum înainte ce va putea fi. Iar acest gen de atitudine vă poate aduce o finalitate, vă poate aduce claritate, liniște, încheierea unei avalanșe emoționale multora dintre voi și vă poate aduce o doză de optimism și de încredere într-un viitor mai bun. Dacă sunteți persoane singure, undeva în mintea voastră este această idee că sunteți respinși sau că ori de câte ori ați încercat o relație cu cineva, aceasta poate nu a mers. Sau prin arhetipul vărsătorului, aici s-ar putea ca multora dintre voi să le vină foarte ușor la îndemână să se îndrăgostească de colegii de serviciu și poate că pentru unii dintre voi este bine, poate ar trebui să vă uitați în jurul vostru, să vedeți pe acolo că cineva este așa entuziasmat când vă vede sau unora dintre voi aici li se spune că ar fi mai bine să-ți mărești rețeaua de oameni, să îți faci niște grupuri de prieteni, să faci niște lucruri care au legătură cu viitorul tău, cu niște studii, cu comunicarea, pentru că poți întâlni pe cineva și să nu te mai mulțumești cu această căutare doar la locul de muncă, pentru simplul motiv că nu ai timp să ieși în oraș.
Aici cineva vă invită și da, poate fi de la locul de muncă, unii dintre voi veți fi tentați să spuneți nu și ăsta este un lucru foarte bun, adică așa sunteți cumva îndrumați să faceți, iar pentru alții dintre voi să reconsiderați un potențial refuz pe care ați putea direcționa către cineva anume, pentru că aveți o șansă de reușit aici, s-ar putea să iasă ceva frumos din povestea asta. Pentru cei care sunteți într-o relație stabilă, este aici o stare de nemulțumire în legătură cu o discuție serioasă pe care voi ați avut-o acolo sau credeți că este serioasă și energia vă spune, dacă relația evident este una corectă, să spunem, și merită trăită în continuare, vi se spune să colaborați împreună pentru că roadele colaborării voastre sunt pe măsura așteptărilor voastre. Că aici voi puteți fi o echipă, puteți face foarte multe lucruri împreună pentru voi, casa voastră și familia voastră sau relația voastră. Unii dintre voi puteți fi ceruți în căsătorie după o lungă așteptare și acest lucru poate fi aici. Asul de spade înseamnă claritate, o comunicare clară care nu mai poate fi amânată. Iar pentru cei care sunteți separați, aici pentru unii dintre voi niște acte s-ar putea să schimbe tot în dinamica relației voastre. Unii dintre voi s-ar putea să primiți cetățenie și să luați în considerare o viață diferită de acum înainte, care nu mai are legătură cu trecutul vostru. Iar pentru alții dintre voi, în sfârșit, acceptați adevărul despre fața reală a omului la care voi vă gândiți. În sfârșit, vedeți cu claritate că poate undeva ați fost prinși într-o iluzie și mergeți mai departe mult mai hotărâți către viața voastră, pentru că există soare aici, există leul, există creativitate, intuiție, bucuria vieții și posibilitatea de a întâlni pe altcineva. Asta ne spune casa a 5-a din astrologie. Romanță, idilă, întâlniri. Ne îndrăgostim. Iar pentru alții dintre voi cineva vă trântește verde în față, știi, eu m-am îndrăgostit de tine, așa, pe nepusă masă, hodronc, tronc. Să nu vă speriați și să nu spuneți că nu ați fost avertizați. Ce vă nemulțumește aici cu 4 de cupe? Ori voi ați refuzat pe cineva, ori cineva vă refuză pe voi. 10 de spade. O trădare. Vă simțiți trădați, poate că cineva de la locul de muncă nu vă face ochi dulci înapoi, nu vă bagă în seamă, sau vă simțiți trădați în cazul în care v-ați separat și este vremea în sfârșit să vedeți că trăiți într-o iluzie, că nu aveți cum să iubiți un om care v-a trădat, că este vremea să mergeți mai departe și să nu mai continuați în iluzia în care v-ați plasat poate singuri. Iar pentru cei care sunteți într-o relație de căsătorie stabilă, o discuție anume a fost în dezacord și posibil voi să fi spus, dacă nu ești cu mine, ești împotriva mea. Și v-ați certat așa, v-ați necăjit, poate ați și dormit supărați unul pe celălalt și nu este cazul aici. Aveți soarele, aveți optimism, s-ar putea să fie ușoară mândrie sau să fie niște puncte de vedere diferite, dar în egală măsură corecte, cel puțin asta să considerați și voi și omul vostru drag acolo. Ce aflați aici? Temperanța. Asul de spade vine aici cu timpul să reglați niște conturi, timpul să vă echilibrați. Cei care sunteți singuri, este un moment foarte bun să vă gândiți cu claritate la viitorul vostru, pentru că aveți șanse extraordinar de bune, reale, să ajungeți să aveți o colaborare, o relație, un parteneriat, o familie cu cineva, da? În viitorul vostru. Trebuie doar să vă gândiți exact la voi și să acționați puțin, da? Această carte este energie masculină. Să faceți ceva în această privință, să ieșiți în oraș, să ieșiți în parc la plimbare, să nu mai stați izolați. Pentru cei care sunteți căsătoriți, este timpul să aveți o discuție serioasă și să vă ascultați reciproc. Este ceea ce vă spun cărțile aici. Iar pentru cei care sunteți separați, conștientizarea aceasta vă va aduce foarte multă liniște în suflet. Unora dintre voi că este timpul să stați de vorbă cu sinceritate, pentru că undeva cineva ascunde niște informații, ori voi, ori această persoană. Deci și voi, dacă ar fi să vă uitați înăuntrul vostru, ați vedea că ați omis pe acolo niște informații.
și de acolo puteți stabili împreună ce faceți mai departe sau vă puteți convinge că nu mai are sens să zăboviți, să stați într-o iluzie, într-o idee, într-o poveste care nu mai are alt capitol. Să vedem mai departe. 3 de monede. Aduce o regină de spade și lucrurile vor deveni clare pentru toată lumea. Dacă sunteți singuri, vedeți că aveți această armură pe care o purtați și sunteți așa în ochii celorlalți ușor detașați sau neinteresați complet de o potențială idilă sau de o potențială romanță, dar cumva în sufletul vostru vă doriți și ar fi bine să vă hotărâți ce vreți exact de la viață, pentru că ceva se întâmplă aici. Este momentul să vă permiteți să radiați de bucurie și voi. Pentru cei care sunteți căsătoriți, cumva cred că cineva și-a impus mai tare punctul de vedere aici și acest lucru a adus supărarea în cuplu, în familie și este momentul să facem, cum spune vărsătorul, egalitate, fraternitate. Exact așa. Hai să vedem punctele de vedere ale tuturor și să ajungem la un numitor comun. Iar pentru cei care sunteți separați, regina de spade este arhetipul persoanei divorțate sau a persoanei care acceptă separarea. Și în acest context trebuie să priviți înăuntrul vostru să vedeți exact dacă mai aveți un drum împreună, după cum spuneam, sau să acceptați o separare acum, pentru că a venit timpul, asta vă spune și temperanța, pentru următorii pași din viața voastră, pentru viitorul vostru, pentru a putea avea o familie liniștită. 21 este cod vitejie, curajul de a face asta, dar este și codul controlului. Eu singur mi-am plantat în minte idei repetitiv, așa, să mă conving de ceva anume și trebuie să rescriu acea placă pe care o tot învârt în mintea mea pentru că s-a terminat, poate. Soarele. Avem regina de cupe. Da, cei care sunteți singuri puteți cunoaște pe cineva, cineva vă poate invita în oraș sau își declară neașteptat sentimentele pentru voi. Pentru cei care sunteți căsătoriți, până la urma urmei, vă reamintiți că înainte de toate sunteți parteneri pe același front și se echilibrează lucrurile, vă deschideți sufletul, intră armonia, voi aici vă iubiți. Cei care vă iubiți, dacă sunteți într-o familie și nu vă iubiți, atunci cred că mai bine vă uitați la separați. Iar pentru cei care sunteți separați, soarele aici vă spune că dacă vorbiți cu sinceritate cu persoana aceasta sau cel puțin dacă voi căpătați claritate mentală acum, în fața voastră este iubirea. Fie veți înțelege ce aveți de făcut în legătură cu o persoană dragă de care v-ați separat, fie veți înțelege că este capăt de linie și că la următoarea stație, dacă veți coborî și hotărâți să mergeți mai departe cu viața voastră, într-o altă direcție decât cea anterioară, veți avea parte de iubire. Și încă o carte. Avem regina de bâte. Hotărâre, intuiție, creativitate, din nou energia leului. Veți avea șansa să fiți văzuți, să fiți iubiți, să fiți magnetici și respectați, toți dintre voi. Regina de bâte vă confirmă faptul că efortul vostru va fi răsplătit. Acțiunile voastre vor fi ca un fel de împuternicire din partea energiilor, din partea universului, pentru ca voi să reușiți. Avem microcosmos, tot ceea ce vreți să rezolvați în zona relațiilor este în sufletul vostru, puterea este la voi, în puterea voastră să deslușiți aici treburile, stă succesul, prin comunicare, pentru că de-aia ne-a apărut și asul de spade și aici cartea adevărul, sau prin a vă limpezi mintea, a înțelege exact ce vreți. Cei singuri, avem oracolul, să căutați sfaturi de la cei mai înțelepți, să spunem, sau de la părinți, familie, de la oameni cu mai multă experiență, poate, în relații decât voi. Pentru cei căsătoriți sau într-o relație,
Avem cheia. Ușile care înainte erau închise pentru tine acum se deschid. Deci soțul, soția voastră, partenerul, partenera voastră își deschide sufletul acum din acea energie de regina de spade în regina de cupe. Iar pentru cei separați, regele, autoritate și diplomație. Să aveți curajul să spuneți ceea ce aveți de spus și să aveți curajul să vă purtați în primul rând singuri de grijă, pentru că această carte aici spune următoarele. Unii dintre voi ați fost în relații de codependențe și ați rămas cumva înjumătățiți energetic de când v-ați separat, iar asta nu este ok. Noi întregi intrăm într-o relație cu altcineva care este întreg la rândul, altfel se ajunge la codependență. Și dacă veți discuta cu diplomație, avem și temperanța acolo, această stare de echilibru vă va favoriza să luați hotărârile potrivite și înțelepte pentru voi. Și ultima carte la relații. Să te eliberezi de chestiunile legate de control sau de a controla, exact cum spuneam, fie să îți remodelezi ideea de tradiție sau de familie tradițională, în sensul în care aici s-ar putea să veniți cu convingeri separate și proprii din experiența voastră de viață anterioară și din copilărie, iar acelea se ciocnesc și intervine orgoliul, fie să vă eliberați pur și simplu de iluzia în care unii dintre voi ați stat o lungă perioadă de timp. Mai departe, la zona de plan financiar, cavalerul de bâte, turnul, 10 de spade și 9 de cupe. În această zonă, unii dintre voi vreți ceva și vreți repede, așa, însă aveți grijă că s-ar putea să mergeți pe o scurtătură care este de altfel și terminat, doar pentru a obține ceea ce vă doriți. Asta este pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi vă doriți ceva foarte tare și în drumul vostru veți avea parte de o surpriză care în primă fază va părea că este în dezavantajul vostru, însă dacă veți privi dincolo de aparențe, dincolo de ceea ce vedeți, veți conștientiza că pentru viitorul vostru ce se întâmplă acum este mai bine. Și vă dau un exemplu. Vreți să aplicați pentru un credit, însă situația la nivel mundan, din punct de vedere financiar, este cumva neclară și atunci s-ar putea ca pentru voi un refuz în acest moment să fie de fapt o binecuvântare, dar voi să nu vedeți acest lucru. Pentru că poate firma la care lucrați voi în curând se va desfința. Este doar un scenariu. Am dat un exemplu ipotetic. Pentru alții dintre voi veți primi foarte repede un răspuns pe care îl așteptați de mult, care va consumat și veți simți bucurie, iar pentru alții dintre voi să aveți grijă că la locul de muncă sunt persoane care pentru a obține ce vor fac orice. Fac orice și acest lucru vă poate afecta bunul mers al lucrurilor. Ce spune turnul aici? 7 de monede. Atenție în ce vreți să investiți. Ați hotărât repede că trebuie să investiți în ceva sau sunteți într-o criză de timp și nu luați în calcul toate posibilitățile sau vă scapă din vedere detalii care ulterior nu vă vor avantaja. Deci aici este o investiție, vă grăbiți să investiți în ceva, vă grăbiți să faceți ceva zilele acestea, dar nu este ceea ce trebuie să faceți acum. Trebuie să aveți răbdare. Vreți să faceți rost de mai mulți bani, poate chiar se aplică scenariul cu creditul despre care am vorbit, fiți mai cumpătați și luați în calcul multe aspecte. Ce spune 10 de spade? Împărăteasa, dar care a apărut întoarsă. Da, s-ar putea să
Aveți o lipsă de bani sau o mică provocare acolo, nu vă împrumutați. Mai bine mai așteptați un pic sau nu faceți o achiziție cu rate în avans. Asta vă spune energia acum. Poate mâine este o altă zi, poate ceva se schimbă. Știți cum noi suntem toți un întreg și ceea ce se decide undeva la nivel financiar ne influențează pe toți. Cam așa funcționează lucrurile. Și 9 de cupe, 7 de bâte. Dacă veți acționa impulsiv, ulterior veți avea mai mult de muncă sau vă va fi mai greu să remediați. Vă susțineți punctul de vedere, vă puteți susține punctul de vedere. Unii dintre voi luptați pentru niște bani să îi obțineți și cineva v-a trădat. Acea persoană în acest moment pare că nu are banii să vi dea și acest lucru pentru voi este ca o trădare sau poate un copil l-ați trimis să plătească factura la electricitate și el s-a dus la cofetărie sau la supermarket. Vă dau niște exemple așa banale, dar aceste lucruri s-ar putea să se întâmple aici. În acest context legat de un copil, veți reuși să recuperați dauna, dar să vedeți că al vostru copil aici are o apăsare și are un motiv pentru care face asta. Și la nivel emoțional avem pajul de spade, 3 de spade, 7 de spade și moartea. Vedeți că la nivel emoțional aici, adevărul acesta pe unii vă scoate din visare realmente și aflați, descoperiți niște lucruri chiar și despre voi înșivă, că v-ați sabotat o lungă perioadă de timp, în sensul că la nivel mental voi una v-ați așteptat să se întâmple și în realitate alta era. Și moartea vine cu transformarea unei situații, cu scuze, cu iertare, dacă este cazul, din partea cuiva, iar pentru alții dintre voi, după cum spuneam, în legătură cu un copil de-al vostru, aveți o apăsare aici, care este ușor irațional, nu știu, sunt niște discuții aici, alții dintre voi v-ați oprit din a vă înscrie la niște cursuri care v-ar fi ajutat. Poate reconsiderați acest lucru, iar pentru alții dintre voi, la nivel medical, nu vă mai autodiagnosticați cum ar veni singuri. Dacă aveți vreo apăsare, vreo îngrijorare, încercați să vă faceți un set de analize pentru că vă repuneți mental. De acum vă îngrijorați foarte tare, sunteți persoane anxioase care vă emoționați, vă pierdeți când aveți o provocare și ar trebui să vă curățați puțin percepția pentru că lucrurile se schimbă. Avem un 6 de monede, lucrurile se schimbă sau pentru ca voi să rezolvați ceva în legătură cu familia voastră, spuneți că sunteți la mila cuiva sau că depindeți de cineva, nu veți mai depinde de cineva dacă asta vă este temerea. Nebunul. Pentru că veți găsi o altă cale, să nu mai depindeți de cei la care vă gândiți voi că depindeți. Iar alții dintre voi reușiți să ajutați un copil care poate acum a făcut o boacănă și reușiți să o reparați. Sau poate o acțiune de-a voastră din trecut, acum vă caută, revine în viața voastră aceeași idee, același subiect și același predicat, pentru ca voi să aveți șansa să reparați ceva din ce ați spus, ce ați făcut. 9 de monede. La nivel financiar aici, dacă aveți această apăsare, se vor liniști lucrurile. La nivel de sănătate veți fi mai bine decât credeați, nu vă mai îngrijorați, pentru că există aici o soluție pe care voi nu o vedeți acum, dar uite, cineva în halat, cineva într-o uniformă vă poate ajuta. Halat de medic, halat de asistentă medicală, de cadru medical. Talismanele. Vă doriți foarte, foarte mult să faceți ceva și cumva aveți și susținerea în această direcție, dar cineva vă îndrumă și persoana respectivă nu are nici ea toate datele problemei. Iar alții dintre voi veți pleca în doi într-o călătorie, într-o excursie, chiar dacă nu știți asta acum. Ori primiți o invitație, ori
faceți rost de bani pentru o excursie. În cazul în care vorbim despre o excursie aici, atenție la mașină, la transporturi, atenție. Avem delfinii și pana în relațiile voastre. Lucrurile se așează puțin. Uite că aveți protecție, dar după cum spuneam, este nevoie de acțiunea voastră în această direcție. Transformarea, o șansă, schimbarea de care aveți nevoie este în mâinile voastre pentru stabilitatea voastră și viitorul vostru. Uite, aici este viteza aia de reacție, impulsul ăla de a face lucrurile. Luați-le mai cu calm, niște vești vin către voi, dar aici intrați în blocaj. Dacă veți fi impulsivi, vă blocați, pentru că nu este timpul corect aliniat pentru voi acolo. Nu lipsește ceva. Uite, cheia asta era întoarsă așa și invers. Deci lipsește o cheie, lipsește cealaltă jumătate pe care voi nu o vedeți acum. Care, da, va veni, poate să vină, dar trebuie să dați timp timpului. Împărăteasa și cheia. La voi este cheia, voi veți face rost, voi veți rezolva, sau o femeie cu autoritate vă poate ajuta în ceea ce aveți voi nevoie acolo. Și când spun cu autoritate, aveți cazuri diferite, toți le pot cuprinde pe toate. Mărul, cunoașterea, aveți o cunoștință care vă ajută aici și vă oferă o mână de ajutor. Avem un semn al peștilor. Nu trebuie să vă sacrificați stabilitatea. Știți ce simt? Este ca și când, spre exemplu, unii dintre voi ați vrea să faceți un credit pentru ceva anume, dar să garantați cu un imobil care este deja al vostru. Nu este recomandat. Spre exemplu, peștii și berbecul, începutul și sfârșitul. Doar că voi începeți cu sfârșitul, cumva. Uitați-vă la experiențele altora din trecut, că avem aici cartea celor care au deja experiență. O doamnă sau o energie feminină vă poate îndruma și vă poate ajuta zilele acestea și la nivel de sănătate și la nivel financiar și în relațiile voastre, pentru că are o intuiție foarte bună, vede clar niște lucruri pe care voi nu le vedeți. Și ce mai aveți voi pe suflet acolo? Talismanele aici cu inițialele spun în felul următor. Cât timp Jupiter este în retrogradare, gândiți-vă de 2-3 ori înainte, pentru că Jupiter este planeta abundenței în semnul banilor și al iubirii. Și vă va scoate la suprafață tot ce este neclar și are nevoie de atenția voastră în această perioadă, tocmai pentru a elimina iluziile și pentru a elimina lucrurile care se usucă, lucrurile care trebuie să dispară, lucrurile care vă încarcă și vă trag în jos. Ce mai este aici? Ca perioadă decembrie. Decembrie este importantă. Între noiembrie și decembrie, zilele de luni mai pot fi importante pentru voi aici, sau cele de joi. Sau dacă aveți de făcut o călătorie acum, fiți foarte atenți, este recomandat în următoarea imediat perioadă, nu joi. Sau fiți mai atenți joi dacă este vorba despre o joi anume. O mână, cumva cred că veți fi împiedicați să luați deciziile greșite. Sau cel puțin acționați după luna nouă din Fecioară, pentru că și pe 15 iese Mercur din retrogradare. Veți primi mai calm lucrurile, vedeți? Veți primi un răspuns cumva reciproc, am și ancora, deci sunteți două persoane, dar diferite, da? Și cam amândouă persoanele acestea implicate aici gândesc la fel, sunt pe aceeași lungime de undă. Avem un F și un M. Furthermore, mai ales că, și aici la mai ales că voi știți acolo, mai ales că s-a mai întâmplat sau mai ales că trebuie să luați în calcul niște lucruri. Unii dintre voi veți fi invitați în oraș și ar fi bine să onorați această invitație pentru că vă veți distra de minune. De undeva din vest vor veni niște vești, mai ales la nivel financiar, care vă pot da o idee despre cum să acționați în următoarea perioadă și ce pași puteți să faceți în siguranță. Și cam atât pentru moment, dragii mei. Sper să vă fie de folos, să aveți o zi minunată, să fiți iubiți și sănătoși și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!